Salut! Sunt Gabriel Cristea și în acest tutorial aș vrea să discutăm despre funcția anterioară canturi, dar despre modulul de panouri, despre modul în care funcția canturi extrage practic dimensiunile canturilor din plăcile pe care este aplicată. Deci, vom insera un panou în scenă. O să-l denumesc, să zicem, front test. Cu ABS 22 cu 2 pe toate laturile. Dimensiunea plăcii, să-i zicem, ar fi brută, ar fi 400 cu 800. Deci, practic, avem în scenă un panou care are cotele, haideți să le și vizualizăm, are cotele 800 cu 400, eventual îl putem textura, deci el are 800 cu 400, dar noi avem canturi aplicate ABS 22 cu 2 pe cele 4 laturi. Deci avem nevoie de cota plăcii minus ABS-ul aplicat pe laturi. O să exportăm către ACOM și mergem de data asta în modulul panouri. În modulul panouri mergem și facem procesarea proiectului și putem vizualiza așa. O să-i scot prima dată. Deci avem practic dimensiunea plăcii. 800 cu 400. Haideți să mai ne uităm o dată. Deci 800 cu 400 are placa. Cu canturi. Da? În cazul în care bifăm exclude grosimea canturilor, programul exclude grosimea canturilor. Deci voi avea 796 cu 396. Deci minus 4 mm. Cam asta ar fi modulul panouri vis-a-vis de funcția canturi.